Brighton a spus că nu are nevoie de Ansu Fati, care trebuie să întoarcă la Barcelona. Ce se va petrece cu el? Bun găsit, dragi prieteni! Discutăm astăzi la pastiluța noastră despre Ansu Fati. Toată lumea își aduce aminte, acum câțiva ani de zile, după plecarea lui Leonaș Messi, toată lumea spunea că tricoul cu numărul 10 trebuie să ajungă la acest copil, pentru că pe vremea aceea era un copil. Bine, acum se pregătește să împlinească 22 de primăveri în toamnă, asta nu înseamnă că e în etate bătrân nici acum. Din păcate, veștile pentru el nu sunt prea bune. Am mai discutat noi aici la pastiluță și am mai tot vorbit că a avut la Barcelona 4 operații, 3 dintre ele nereușite, mă rog, nici a 4-a nu poți să zici că a fost cine știe ce, din moment ce nu a mai putut evolua la Barcelona și a spus, domnule, și concurența mare, asta a fost ideea știrii, domnule, concurența mare, să merge, să se ducă la Brighton acolo, în Anglia, pentru a se pregăti acolo, a prinde meciuri. Din păcate, nici acolo nu a prins meciuri. Pe 1 septembrie anul trecut, în 2023, ajungea lui, la echipa lui De Zerbi, gata, tăticule, ia să vezi cum se rodează omul aici și când vine înapoi la FC Barcelona. Din păcate, pentru el au continuat accidentările, s-a accidentat undeva în noiembrie, a lipsit până în februarie. Și am zis așa, nu vă încarc memoria cu chestiuni din astea de statistică, dar din 3 februarie când a revenit pe teren, părea că primăvara e bună pentru el, chiar dacă sună așa limba de lemn, a adunat vreo 300 de minute. Ei bine, după aceea avea să mai fie titular doar contra celor de la Nottingham Forest și în 2 luni și jumătate, vă rog să rețineți, în 2 luni și jumătate, încoace venind înspre vară, a adunat doar 78 de minute, adică un calvar pentru el, vă dați seama, pentru jucător de 22 de ani. De Zerbi a venit și a spus, am citit negru pe alb declarația, a spus, domnule, vrem mult mai multe de la copilașul ăsta, el trebuie să înțeleagă că a venit de acolo și a de la Barcelona la noi. N-a existat o opțiune de cumpărare, știu, poți să spuneți, păi vezi mă că în titlu ai zis că Brighton renunță, păi cum renunță, da, cu siguranță că dacă ar fi fost un jucător bun pentru ei și și-ar fi făcut treaba și ar fi fost mulțumiți, chiar dacă nu exista această operație de cumpărare, dădeai opțiune, dădeai un telefon la Barcelona, tată, lăsați-l că acolo oricum nu prea joacă. Din păcate, cei de la Brighton s-au despărțit, hai să nu zicem într-un mod urât, că omul i s-a terminat împrumutul de la Barcelona, dar Ansu Fati a spus că a aflat de pe rețelele de socializare, de pe X, de pe fostul Twitter sau cum se cheamă astea, că nu mai este jucător acolo, au scris și în spaniolă, gracias, mulțumim, du-te de unde ai venit. Vă spuneam despre De Zerbi că a apărut în conferință de presă și a vorbit și a spus, domnule, tu trebuie să ai mare grijă că trebuie să demonstrezi, da, ai venit aici să aduni minute. Din momentul în care De Zerbi, antrenorul, a făcut conferința de presă, în următoarele 9 partide, Ansu a adunat 41 de minute. Vă rog să împărțiți 41 la 9, să vedeți că nici 5 minute pe meci, dă 4 ori 9, 3, 4 minute și un picuț media lui, el ducându-se acolo tocmai pentru a... Bun, acum Hansi Flick a venit la FC Barcelona, De Zerbi se întoarce, Ansu, mă iertați, se întoarce pentru că băieții de acolo nu au mai vrut să-l mai țină. Există o problemă. Bun, vine domnul Flick. Domnul Flick nu e domnul Rima, adică să nu te... Hansi Flick, antrenorul de la... fost antrenorul celor de la Bayern și la echipa națională și așa mai departe. Și a venit, a semnat cu cei de la FC Barcelona. Problema este că băiatul ăsta în 2021 a semnat un contract, până în 2027 are contract Ansu Fati cu FC Barcelona, cel puțin angajamentul acesta, cu o clauză de că eu fac așa tot timpul că mă înțeapă inima, de 1 miliard de euro. Clauza pentru eventuală reziliere a lui Ansu Fati, că pe vremea când au făcut în 2021 contractul, omul era sus de tot și era noul Leonaș Messi și chiar juca. În momentul în care s-a accidentat, această clauză de 1 miliard de euro pare ceva, hai mă, las-ne în pace cu miliardul tău, că nu există așa ceva pe lume. Ba da, din nefericire pentru el are această clauză, adică va fi foarte greu să plece de acolo. Vorbim despre un fotbalist care în octombrie, cred, adună 22 de primăveri și care în ultimii 2 ani și ceva a stat numai accidentat, cu o accidentare foarte gravă. A urmat aceste operații de care vă spuneam, 4 la număr. Știu ce o să ziceți, păi dacă era în România, frate, era de mult terminată. Uite că nici în Spania nu ies chiar toate operațiile cum trebuie. Doctorii au făcut ceva bine, dar probabil că organismul lui nu a fost ok. Ceea ce avem de reținut e că va trebui să-l urmărim. Pleacă de la Barcelona la Brighton pentru a aduna minute. Nu le adună, că dacă le adunăm 300 cât așa și cu 78 și cu 41, nu dau 500 de minute adunate. A jucat foarte puțin acolo, tot din cauza unor accidentări. Așadar, rămâne, chiar dacă sună așa limbă de lemn, șablon, rămâne de văzut ce se va întâmpla cu el în momentul în care s-a întors la Barcelona, unde are și un nou antrenor. Mii de mulțumiri că ați fost alături de noi, toate cele bune, numai bine, la revedere!